Bună, sunt Andra Mureșan și sunt aici cu Ana Dumbravă. Sunt jucătoare profesionistă de Counter-Strike, nominalizată și câștigătoare a 3 premii Major din lume. Activez din anul 2015, iar rolul meu este cel de a fi sniper în echipă. Crezi că gamingul spune ceva despre cine suntem noi ca oameni? Cred că ne spune foarte multe lucruri gamingul despre noi. Depinde în ce sector ești. Eu venind din gamingul de shooting, Counter-Strike, consider că m-a motivat și m-a perfecționat în anumite lucruri. Luarea din decizii, rapiditatea în reflexe, comunicare. Deci nu este doar un joc, ci te ajută foarte mult și în viața de zi cu zi. De exemplu, pot da și alte jocuri, cum ar fi, Sims, unde te ajută să fii mult mai creativ, Assassin's Creed, unde înveți foarte multe lucruri despre istorie, despre Grecia antică și așa mai departe. Deci nu este doar un joc, te ajută foarte mult și pe viitor. Și mie îmi povestea un copil, cred că era în clasa 8-a, și mi spunea că de la un joc pe care îl juca a învățat de conceptul de empatie sau de lucruri de genul ăsta, de lucruri care poate nu se învață în școală. Tu ai simțit asta sau la tine a fost mai... Cred că m-a ajutat foarte mult pe baza comunicării. Am învățat toată limba engleză din jocuri video și din filme și cred că nu sunt singura persoană care a făcut acest lucru. M-a învățat să fiu mult mai empatică, să înțeleg foarte mult și mult mai mult oamenii, să fiu mai răbdătoare cu mine și sunt foarte recunoscătoare. Sper ca oamenii din jur să realizeze că poți învăța mult mai mult decât tinzi să crezi din aceste lucruri care pot fi adevărate despre zona asta de gaming. Unde se întâlnesc pentru tine gamingul și cultura? Pentru mine gamingul este o cultură. De ce crezi că încă mai e nevoie să demonstrăm în 2026 că gamingul e parte din cultură? Nu toată lumea, dar în majoritatea cazurilor cred că lumea este un pic frică de chestiile noi. Cred că este o chestie naturală. Ce înseamnă acest efort propriu-zis? Adică știu că sunt în general poate ore, dar nu doar orele pe care le joci, ce e și în spate. Cred că am în jur de 16-18.000 de ore în Counter-Strike numai, multe ore petrecute cu echipa, ore de psihologie, de training, de analizare a jocurilor respective. Nu e doar un joc, este foarte comparat cu șahul, deci arma noastră secretă este creierul și trebuie mereu să fim încărcați, să fim odihniți, să fim sănătoși. A început ca o pasiune, dar în momentul de față este o muncă ca orice alt job. Spune-ne un lucru despre tine pe care oamenii nu-l știu, dar pe care ai vrea să-l cunoască. Un mic secret, eu de fel sunt stângace, scriu cu mâna stângă, dar în copilărie am obișnuit să mă obișnuiesc și cu mâna dreaptă. De exemplu, țin mouse pe mâna dreaptă, deci pot spune că acesta este un mic secret sau un, fun fact despre mine. Cum arată să-ți construiești o carieră dintr-o pasiune pe care lumea încă nu o recunoaște neapărat ca un sport propriu-zis, cel puțin la noi în țară? La început a fost extrem de greu, mai ales că sunt fată și este o lume unde bărbații domină acest lucru, dar într-un final, cu rezultate pe care le-am obținut, sper că pot să ajut fetele în această scenă să le fie mai ușor. Pentru că tot ai menționat și de presiunile care vin la pachet cu a fi femeie într-un domeniu dominat de bărbați. Cum ai gestionat lucrul ăsta? Pur și simplu am folosit această imagine și aceste mesaje negative să le demonstrez că și eu pot, nu contează că sunt femeie, nu contează că sunt tânără și nu am experiență, și eu pot să fac acest lucru unde alte persoane au făcut poate și mai mult decât mine. Ce ți-au oferit ție jocurile în viață, pe lângă acel record de 16.000-18.000 de ore jucate? Practic mi-a schimbat viața, mi-a oferit o șansă să-mi folosesc abilitățile, să-mi creez într-o pasiune, într-un job, să inspir foarte multe persoane din jurul meu și să reprezint țara. În trecut am practicat fotbal și asta a fost scopul meu, să fac ceva pentru țara mea și să lucrez într-o echipă în care avem aceleași goluri. Deci nu este doar un titlu și un joc, pentru mine este mult mai mult decât atât și sper să fac cât de mult posibil să inspir alte fete din jurul meu să facă același lucru. Ana, dacă poți să ne spui de ce contează cultura pentru tine? Pentru generația noastră contează foarte mult cultura pentru că îmi reamintește cine sunt eu cu adevărat în viața de zi cu zi, o luptătoare.